Camaro are peste 10-12 locuri întâi. Ce mașină folosește zi de zi? Asta. Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu Alin Pip. Alin Pip. De la ce vine Pip? Pip era numele bunicului meu. Da? De fapt, numele lui era Pipui. Aha. Și asta era o prescurtare, Pip. Cum am ajuns să facem vlog, Alin? Și mie și ție ne-au scris oamenii. Mie Exact. mi-a scris fă vlog cu Alin și ție ți-a scris fă vlog cu Andy, nu? Exact. Bine, mie mi-a zis vorul meu, bă, de ce nu faci Da? cu Andy Popescu? Și cine e ăla, mă? Cine e ăla, mă, frate? Că uite așa, face, drege. Da? Zic, bă, eu nu prea am timp. Dacă vrei tu să... Păi hai că îi scriu eu, uite, îi trimit mesaje cu mașina ta. Trimite-i treaba ta. Adică... Și astăzi e ultima zi în care putem să facem chestia asta, că nu mai am numere. Dar de ce nu mai ai numere? Pentru Uite, că stop. expiră asta și n-are rost să mai iau numere, să o scriu, că acum în iarnă mă modific toată. A, da? Și nu mai are rost să mai merg cu ea, că deja Iarna, vine vremea urâtă. Deși e 4x4. Am cu ce să merg 4x4, dar n-are rost că îți bagi joc de mașină iarna. Bă, și eu acum am un X5 2019, ultimul model, și vreau să-l vând la 63.000 și nu găsesc pe nimeni. 9.000 de kilometri. Dacă găsiți voi pe cineva, vă ofer 1.000 de euro. Dai din gură și iei 1000. Dai din gură și 1.000, haide. Hai să vorbim un pic despre mașină. Ce mașină este? Un Audi A8 5.2? E un Audi A8 5.2 V10? V10, fabricație 2016. 2016. Ok, este exact motorul de pe Lamborghini Huracan. Exact. Doar că nu scrie pe el același Lamborghini, motor. nu? Da. Scrie Audi pe el. Bine, Audi e Lamborghini, așa că tot aia e. Ce mi s-a părut foarte interesant este că această mașină, deși are motorul de Lamborghini, este mai grea decât un Lamborghini Huracan. De ce? Păi asta are șasiul de aluminiu. Mi se pare că ăsta, Huracanul, are mai mult carbon la... Cred că de aici și diferența de preț. Că una e să construiești ceva din carbon, una e să construiești din aluminiu. Da. Cât ai dat pe mașină, dacă poți să ne spui? Mă, sincer, 99.000 am dat pe mașină. Și când ai luat-o? 6 luni. Jumătate de an, 99.000. 99.000. Nu te-ai gândit la o Tesla? Nu. La banii aia? Nu. De ce? De fapt m-am uitat înainte la Tesla, dar nu, eu vreau un... O mașină nouă, bor mașină. Vreau o mașină exotică. Da? Și nu prea sunt adeptul la ceva ce nu sună bine. Adevărul ăsta e, da. Adică mi se pare un pic ciudat să merg cu o mașină care nu sună are nimic în ea. Aia nu sună deloc. Da, ai mers? N-am mers în Tesla, dar cred că aș adormi. Are you sure about that? Bine, la 40 la oră nu mai fugi așa tare, știi? Oh, foarte bine! Oleu! Băi, ești nebun! Ea trage totuși bine, ia uite. Arată exact ca, știi cum, arată exact ca Audi TTRS. Ăsta e virtual cockpit la el și e pus și pe TT-ul RS. Pe cuvânt, deci eu, uite, nu știam nimic despre tine și îmi spun oamenii: domne, că Alin, care are o poveste interesantă, că uite cum și-a făcut singur garajul, spune câte ceva despre chestia asta. Sunt o persoană normală care a plecat de jos. Când spun de jos, spun chiar de jos. Adică nu am avut absolut nimic. Tot ce am făcut și tot ce am realizat în munca mea și în forțele proprii. Da? Am reușit după ani de zile, după 7-8 ani de zile să-mi fac un service. Da. Dar nu fac decât tinichigerie, vopsitorie. Adică ce... Pentru că fac strict ceea ce îmi place și ceea ce consider că știu eu cel mai bine să fac. Corect. Sunt genul de om care nu vreau să fac lucruri pe care nu le stăpânesc. Da, doar ca să faci bani. Mai bine faci ceva bine, Da. și după aia apar și banii. Acum, serviciul de câțiva ani de zile, de 5-6 ani, a rămas pe locul 2 ca business. Da. Pentru că mă ocup și cu altceva, colaborez cu fabricile, cu Dacia, cu multe fabrici din automotive. Da. Fac tot felul de chestii Ți-ai pentru făcut ei. relații? Dar pot să spun că tot în prisma mașinilor, pentru că de la mașini, ai văzut, se leagă multe prietenii și multe relații. Spune cum se numește serviciul, tot că poate oamenii vor să apeleze la tine. Pe mine mă găsesc și pe Instagram și pe Facebook drept Pip Hot Tuning. Așa se numește și firma Pip Hot Tuning, este înființată în 2008. Ok. Cu acte legale. Păi, nu facem decât tinichigerie, vopsitorie, evacuări, tot ce ține de design. Nu facem
reparații de motoare, de... Oamenii în ziua de astăzi nu înțeleg că e foarte mișto să-ți faci o firmă, pentru că impozitele sunt foarte mici. Sunt aproximativ 1% din cifra de afaceri dacă ești micro-întreprindere și după aia 6% când scoți banii din firmă. Adică chiar sunt costuri mici. E păcat să mai furi statul. Până acum 2 ani plăteai 16% impozit pe profit. Exact, asta zic. E marfă, chiar faci ce-ți place, nu? Ți-am spus, n-am renunțat și nu voi renunța niciodată la asta, pentru că e pasiunea mea și cu atât mai mult că eu serviciul am fix în curte unde locuiesc, în casa acolo. În Craiova? Nu, în Scornicești, Pol. Scornicești, unde era Ceaușescu. Exact. Da. De ce atâtea mașini străine? Tovarășe secretar general, sunt turiști, mulți. Nu de astfel de mașini avem nevoie. Când ești născut? În 80. În 80, eu sunt 81. Da. Mulți înainte. Da, arăți mai ai tânăr. 38 de ani, a? Da, tu ai 39, 39. arăți mai tânăr. Interrupt this program to bring you... Ce faci, Ștefan? Uite, pachetam niște tricouri. Dar de ce vindem noi tricouri și ocomotor? Nu trebuie să plătim și noi cameramani, editori, GoPro-uri, că avem vreo 7, GH5-ul, care a fost 3000 de euro, drone, benzină, toate chestiile astea costă bani. Mașina e un pic cam rigidă, văd. Merge mai male? Să dai pe confort, nu? Îi dau pe drive. Îi dau pe confort acum. Dar pe confort... Da, uite, e mai bine acum. Da. Dar pe confort și lansează așa, adică doar dacă e drumul ca lumea, dacă e drum cu denivelări, prefer să merg cu ea pe dinamic. Serios? Da. De ce? E foarte elastică și riști să dai cu bara, cu spoiler. Că e foarte joasă. Da. Și să știi că eu sunt genul de om care... Vopsești foarte bine, nu? Păi așa zic. Adică atâta timp cât am premiu obținute la categoria Serios? asta, da, foarte mult. Camaro are peste 10-12 locuri întâi la premiile de tuning de vopsea. La un eveniment la Deva au fost două mașini, un BMW Z3 și un E60, le-am vopsit eu. Au luat Best Paint locul 1 și locul 2. Z3-ul locul 1, E60-ul locul 2. Dar asta n-ai vopsit-o? Încă nu. Ce vrei să să faci? Băi, sunt indecis, am dilemă cu chestia asta. Mă hotărăsc dacă îți vine să crezi că am în ultima zi când mă apuc de Adică, nu, cel puțin și Camaro când l-am vopsit, m-am răzgândit în cabină la culoare. Adică sunt genul ăsta la extreme, nu... Dar ești fan Audi așa? Bă, am fost fan BMW foarte mult timp. Și? Cum ai devenit fan Audi? M-am dus să-mi iau prima mașină scumpă din Germania, un 335, un BMW, Da. un E90. Filtru de particule, pe vremea aia, acum 6-7 ani, era mai complicat cu filtrul de particule, știi, nu prea se știa cu DPF off, cu astea, era mai complicat. Da. Și nu l-am luat și era ultima opțiune care o aveam bifat în Audi A5. Așa. 3000 diesel manual, 2009 fabricație. Și zic, hai mă, că mă duc să văd și Audi ăla. Bă, vreau să spun că de prima impresie când m-am urcat în mașină m-am îndrăgostit brusc. Ți-a plăcut? Am plecat cu ea și când am văzut cum trage motorul, Da, mă, știi? Și am luat, da. Și după aia vreau să spun că am fost atât de îndrăgostit de mașina aia încât am ținut-o 4 ani. Am luat-o la 170.000 de kilometri, Da. și am vândut-o la 340.000 de kilometri. Am făcut 160.000, bine, am modificat-o, i-am făcut stage 2, evacuare, intercooler, avea vreo 360 de cai mașina. Ce tare. Botul de RS5 făcut, bine, modificată complet, vopsită, tot. Și când am vândut-o am plâns după ea, frate. Așa de mult ți-a plăcut. Atât de mult încât după 2 ani am cumpărat-o înapoi. Super tare. La un moment dat aveam A5-ul ăsta negru, că îl luasem înapoi. Mi-am luat după aia A5-ul facelift-ul, tot 3000 diesel manual, pe care l-am și acum. A6 3000 biturbo, ăla de 313 cai, RS5-ul și E8-ul. Știi că noi aici la firmă facem desfundări de filtre de particule. Da, am văzut ceva. Ai văzut, nu? Da. Da, deci cu asta ne ocupăm noi. Cine are o problemă cu filtrul de particule, că e parțial înfundat sau înfundat și nu-și face regenerarea, că mașina își face automat regenerarea, îl aduce la noi și noi îl desfundăm cu niște soluții scumpe din UK. Și pun presiune. Și pun presiune. Da. Ai văzut, nu? Da, deci, văzut procedeul. Dacă aveți nevoie, apelați la noi, vă las aici un link pe ecran. După jumătate de an tu ai început să cunoști mașina. Ce-ți place așa la ea și ce nu-ți place? Bă, să știi că am început să cunosc mașina, cred că după vreo
2 zile. Și mai ales că am condus 6 ani Audi, am 400-500 de mii de kilometri aproape făcuți cu Audi. Da. Și la câți kilometri ai luat-o? Că vă care 40.000? La 13.000 și ăștia i-am făcut eu 28.000. Da? N-ai resetat tricul, a? Nu, de când am luat-o i-am dat la 0, 28.353. Marfa, ca să știi exact. Da. Și long term memory, ca să vedem consumul pe ultimii 28.000 de kilometri. 16,4. Deci consum de 16, e ceva, 16 litri, e cam dat în gușă. Hai să vedem ce-ți place și ce nu-ți place la ea. Bă, sincer, știi ce nu-mi place singurul lucru? Cotiera asta. Da? Da, deci asta e singurul lucru care nu-mi place la mașină. Mi se pare că cotiera asta trebuia Mai lungă? mai înaltă un pic. În rest, ce să zic de, nu știu, spațiu ai destul, vezi că întinzi picioarele, Da, e chiar da, confortabil. La drum scaunele sunt chiar ok, ergonomice. Alcantara pe aici. Da, așa a fost mașina. Da, stop. Bine, cel care a luat-o a pus niște opțiuni pe ea. Nu toate au astea, cum îi zice, carbonul la interior, exterior și la motor. Carbonul ăsta de aici, da? Da. Ok. Ai dat-o cu 99.000, cu 13.000 de kilometri, cât ar fi fost nouă? Păi mașina a costat 206.000. Da. Păi cum mă, și omul a dat 200.000 de euro și după 13.000 de kilometri a văzut-o cu 100.000, mai puțin de jumate? Eu am luat-o, mașina a avut bara spartă atât cât pumnul, Ok, atât da. în față. Și tu ai luat-o cu bara spartă? Da, și am cumpărat bară și am schimbat-o. Atât. Păi, auzi, la nemți contează super mult dacă mașina e puțin atinsă, gata! Mamă, ce banfe! Se aude mișto. I-ai făcut ceva la tobe? Da. Ce ai făcut? Păi le-am schimbat, am cumpărat tobe de la Capristo. Ce bani? 4.200 de euro. Tobe Capristo, 4.200 de euro. Și urmează modificare completă. White body, mașina total. Câți cai crezi că ți-au dat tobele? Păi patronul de la Capristo are fix același model, tot Aerox V10 Plus și după ce a pus tobele are fișă Dyno 638 de cai. 28 de cai tobele? Da, E ceva. acum e pe sport. Aha. Acum închid clapetele. Da. Nu se mai aude. Foarte mișto. Bun, și în afară de cotiera asta, ce altceva, dacă ai vrea să-i găsești nod în papură? Nu-i găsesc. Nu? Chiar îți place, serios, nu. Adică eu nu sunt genul de om așa cărcotaj la anumite chestii, știi? Bine, uite, mie mi-ar plăcea niște locuri pe spate, știi? Să nu plimb numai o singură gagică sau un singur prieten, să plimb mai mulți. Se amestecă lumea. Sau când fac o remorcă. Da. Hai să ne uităm, să-mi povestești puțin despre exteriorul mașinii. You gon' push me to my breaking point, that's a hard fact. We had an agreement, you got greedy, then you double back. That's a no-no, it don't work like that. We were friends, knowing me, how you thought you get away with that? If you switching up, I might have to switch a little face up. Right hand to the gavel, either way I'm getting caked up. Lying in the sand, pretty boy, what you made of? I can flip your shit, take your chick and your pay stub. I don't play the field, I hit my Dougie from the skybox. Întotdeauna mi-a plăcut la Aerox, de când a apărut el primul model, mi-a plăcut prizele astea, da. Dar sunt reale, nu? Da. Adică chiar intră aerul pe aici, se duce în admisie. Aici are radiatoarele. Aha. Deci de-aia are ăsta de aici, ăsta de ventilație sunt pentru a scoate aerul. Radiatoare stânga-dreapta. Îmi place că ai luat-o cu frâne ceramici. Mă, așa s-a nimerit mașina, oricum eu m-am uitat după Plus, știi? Și chiar îmi doream frâne ceramice pentru că eu pe RS5 n-am avut frâne ceramice și se duc. Și astea chiar sunt foarte rezistente. cum ți s-a părut? Ți se pare o diferență mare când sunt frânele reci și când sunt frânele calde? Nu. Nici mie nu mi s-a părut, dar să știi că și astea sunt povești. Asta zic și eu, că eu am avut vreo 3 ani Audi S8 cu frâne ceramice și nu simțeam mare diferență. Ok, cauciucuri pe cât avem? Bă, nu știu, cred că 245 pe față, da, 245, 35, uite-le aici. Pilot Sport Cup. 245, 30. Pe 20 jantele. Ok, hai să vedem. Da, uite, aici mă gândesc că poate totuși n-a fost prinsă bine? Nu, trebuia un suport de bară care n-a venit și n-a mai stat după el. Da. Știi, ochiul meu de samsar de mașini a văzut imediat. Dar n-am pus accent pe asta pentru că eu modific mașina. Da, normal, și oricum o să dai jos bara. Ce mișto arată. Cum bat farurile noaptea? Păi farurile sunt cu laser astea. Da, cele mai tari. Da. Deci n-ai probleme, noaptea chiar vezi. Sunt chiar foarte șmechere. Nu înțeleg un singur lucru, nu înțeleg, decât dacă le dai pe automat, da,
După ce a trecut pe fază lungă singură, Da? mai concentrează lumina încă o dată pe jumate. Dacă mergi pe modul normal, nu-ți apare chestia asta. N-am înțeles-o și nu. Și n-ai căutat pe net? N-ai găsit pe net pe nimic? N-am căutat, că n-am timp să mă... Aerul intră pe aici, pentru că el se și turbionează, știi? Și intră un pic forțat. Am înțeles, da. Putem să ridicăm asta? Văd că are foarte mult carbon, dar ziceai că Lamborghini Huracan are și mai mult carbon, nu? Șasiul. Șasiul. Da. Ăsta are șasiul din aluminiu. Dar așa rezistent poate să fie șasiul din carbon? Că ăsta mi se pare totuși ca un plastic, Dar zic nu așa. te gândi la... Că ăsta are un strat de carbon, pentru că eu spun că știu că lucrez cu fibră. Atât. Are doar un strat de carbon. Da, e un strat de carbon. Că când ăla ai carbon tot, nu? Ăla Full. are o jumătate de centimetru, poate un centimetru. Și asta e de duritate, nu? Îți dai seama, da. Și ăla e copt la 200 și ceva de grade în autoclavă, e altceva. Și astea sunt tobele astea noi? Astea sunt Că se tobele văd, noi, da. se văd. Cel mai mult mi-a plăcut spatele. Spatele, difuzorul ăsta e marfă rău de tot. La modelul nou 2020 îmi place foarte mult fața, dacă ai să te uiți, Da? dar spatele îmi place mai mult ăsta. Adică și dacă modific mașina am să mă inspir ceva din modelul nou pe față, dar pe spate doar modific nu foarte substanțial, pentru că îmi place designul ăsta de la el. Și mie îmi place. Da, văd că e foarte jos, uite, asta, acum văd ce zici, uite ce jos vine. Deci chiar e aproape de asfalt mașina. Are vreo Nu? 12 cm. E foarte puțin și așa, de-aia dacă o dai pe confort poți să dai cu burta, nu? Exact asta ziceai. Da, mașina nu se lasă, doar îi modifică duritatea telescopului și îți dai seama, are cursul mai lungă. îi dă voie să lanseze, pentru că el, având magnetic ride, se întărește electronic. Am înțeles. Am uitat să zic ce cred că singurul lucru care mai mă deranjează, n-au făcut, frate, și ok ca lumea la... Nu a făcut, a făcut asta de Audi așa ieftină. Bă, deci știu. E fix dar și la Lambo la fel, știi? Da, dar e fix aceeași cheie la toate Audi. Așa e. Hai să citesc niște comentarii de pe Instagram. Se compară cu Tesla, depinde de gusturi. Viteza maximă. Bă, 330 dau ei, nebuzie o muscă. Da. 330 e în carte, dar am văzut că se duce și 340. Am văzut pe ăsta, cum e, pe... Nu vreau, vrea cu noi. Gata. Nu vreau. 300, oricum 330 e ceva, frate, nu știu, mie mi-e frică de viteza asta. 316 am dat eu. Da? Da. Super tare, 316. Quattro cu noul diferențial electronic sau tot cu Torsen? Nu știu. Mi se pare că e Torsen. Ok. Cât scoate 0-100? Hai să vedem. O punem aici? 2,6 ar trebui să scoată cu launch control. Muscatul nu vrea să ne părăsească. O luăm și pe aia, ce să facem acum? Îi dăm pe race. Da? Să-mi zici cu 2 secunde înainte să plecăm. 1, 2. Suta! Gata. Șmecher. Mamă, ce frânare are, frate! Super tare! Blană. Fuge tare, într-adevăr, fuge tare și la viteze mari, știi? Adică nu numai până 100. Nu. După 200 și ceva la oră trage la fel. Da. Bă, deci asta insistă musca asta să stea cu noi, să mor eu. Da. Gata? Cât costă un full la avionul ăsta? Ce întrebări? 500 de lei. Se merită una asta în România? Da, normal că se merită, nu? Pentru ce trăim? Păi nu. Chiar te face fericit mașina, pe bune, adevărat. Îți dai seama. Dă-i puțin așa, durează un... Mamă, nu se aude. Șanse sunt să pun o întrebare fix și să citești dacă ele sunt deja 150. Șanse mari, după cum vezi. O întrebare neironică. Consumă ulei? Și dacă da, cât? Da, consumă. Luând în considerare... E logic. Da, cât consumă?
Păi în jur de 2 litri de la schimb la schimb. 2 litri. Adică ceva. nu e ce, Și la cât e da, faci foarte. La 8.000-9.000. Dacă mergi cu mașina până în 5-6.000 de ture, nu consumă deloc. Da. Adică Da, corect. ea Dacă îi dai consumă, blană, consumă. ea consumă în momentul în care o supraîncălzești. Se subțiază uleiul, crește temperatura la ulei, ce Și arată. mai intre pe lângă segment și se arde? Nu. Așa se consumă sau cum se consumă? Rămâne pur și simplu pe cămașă. Pe cămașă. Peliculă. Motorul ăsta am și eu pe Logan. Da. Da, bă. La ștergător. Ce mașini îți place mai mult, Mercedes sau BMW? Erai fan BMW, dar acum Eram faci fan mai multe- BMW, acum Mercedesul nu-mi place. auzi. Cât de confortabil este la mersul în oraș și cât de manevrabil este în parcare? Este foarte ok la condus. Da, brachează bine fața, adică Da. rază de bracare, tot Da. e ok în oraș, a? Vrea să-i dăm acum? Poți să-i dai, Da? îi dai așa, să vedem cum... Wow, de ton. Adică îți dă ceva adrenalină. Diferența între R8 și RS7, uite, RS7 nu era bun pentru oraș, era proprietarul Doru, zicea, bă, nu-mi place deloc în oraș, nebunit, pe afară e mișto. Motorul de Lamborghini e pus de el sau așa a cumpărat? Da, l-am pus eu. A cumpărat, de Poleț. L-am câștigat la Kinder. La o Kinder. Poate vrei să spui că Lamborghini Huracan are motor de Audi R8. Da, Exact ce am spus exact noi. ce ai spus tu, corect. E mai brutal decât Asta cred că e musca aia ne-a urmărit. Da, ne-a urmărit. Da? Ce mașină folosește zi de zi? Asta. Asta. Super tare, deci daily driver. Da, e daily. Tu cu ce mergi zilnic? Cu bicicleta. Cât de agresiv este la aplicarea de pe loc față de Tesla? E puțin mai lentă, ținând cont că Tesla are 2,6, vorbim de Tesla Model S pe 100D. Care este părerea ta legată de această mașină la 18 ani? Bă, cum o să ții mașina asta la 18 ani? Eu, fiul meu, o să-i dau o mașină Asta zic și de eu. 100 de cai la început. Asta zic și eu, Logan. Exact. O să-i dai, Cum îl omori direct. Îl omor direct pe bune, chiar. Ia stai mă, că am prins. Eu am să merg constant, la cât vrei să Mi dai și mie să conduc sau conduci mai tu? Cum vrei. Bă, nu prea o dau. Nicio problemă. Hai că nici conduci tu. Nu e chiar nicio problemă. Gata, hai, conduce el. Hai. Mi se pare așa foarte simplu ăsta de aici. Păi, îți dai seama, știi care e problema de ce au făcut așa? Fiind o mașină sport cu care alergi, nu poți să ai gadget-uri multe, că îți distrage atenția, știi? Adică ce-ți trebuie? Papac. E orientată către șofer. Restul e acolo. Da, ai virtual cockpit-ul, pentru că e orientată către șofer. Să știi că e destul de complicat asta. Ok, avem 60 la oră și calc-o brusc și țin o blană. Deci avem 60 la oră. 130, 140, 150, 160, 170, gata. Deci e blană mașina. Gata, că avem 220. Da, foarte rigidă, ai văzut? E stabilă, așa trebuie să fie la viteză. Am mers pe aici cu Rolls-Royce, știi? Rolls-Royce Ghost. Pe cuvântul meu că la 130 la oră, 140 nu mai aveam siguranță pe ea. Atât de moale era. Se împăștea Da. pe drum, da. Haide, dă-i blană. 60 la oră, blană. 70, 80, 90, 100, 110, 190, 130, 140, 150, 160, 170, 180. Wow. Am prins. Deci este, frate, este. Dau pe modul race acum. Gata, gata, e ok, e ok. E ok. Ți-e frică? This ain't what you want. I might mess around and flex up on your haters. Nu mi-e frică, dar e viteza mare. Îmi place. Așa trage până la 300 și ceva. Da? Deci nu se potolește deloc. Vezi, pe dinamic face popcorn-ul ăsta pe decelerare, a? L-auzi? Da. Mamă, la 100 la oră ce șoc a primit. 140, 160, 170. E foarte tare la viteze mari. Deci da, la viteze mari e bombă. E mai tare decât Tesla. Tesla e tare până într-o 150. Așa e. Bine, cred că după 120, 130 te-am luat. Cam așa. Instant. Da. Eu merg mai mult în oraș și de-aia îmi place mai mult Tesla. Că dacă mergi mai mult afară, asta e mult mai tare decât Păi Tesla. eu fac zilnic 200-300 de kilometri. Da? De ce? Pe unde te Pentru duci? că eu
zilnic plec de la Scornicești Da. la Pitești. Da? Pitești, Câmpul Lung, București și traseul meu zilnic minim Da. sub 200 de kilometri nu e. Deci atunci pentru tine e o foarte potrivită, pentru tine n-ar fi bună o Tesla, știi? Pentru că aia nu e așa mișto la mers afară. Nu. Kilometrii ăștia tu îi faci pe ea, nu? Adică 200 km pe zi. N-am mers numai cu asta, că mai merg și Camaro, adică nu e... Da, nu faci numai cu ea. Nu. Da, am înțeles. Dar totuși am făcut 28.000 de kilometri în aproape 6 luni. Aha, și n-ai scris-o încă, da? Nu. Da, l-au scris la anul ca să nu mai plătești impozit. Exact. Ideea e că nu are rost să plătesc impozitul, să stea peste... Exact, să stea degeaba, știu. Știi? Și în afară de ulei și schimb de ulei și benzină? Nimic altceva. Nimic, Nici da. plăcuțele. Bine, are și plăcuțele sunt... Dacă făceam cu altă mașină 30.000 de kilometri în ritmul ăsta, Da? fi sigur că schimbam plăcuțele până acum. Da? Da. Hai să zic, la Tesla schimb plăcuțele la 400.000 de kilometri. Pentru Păi că frâna e pe face magneți. regenerare. Da, exact. E pe dinamic, dă-o pe confort, că eram cam băț. Știi, eu o simțeam așa, adică se simte diferența asta Se simte, între da. confort și dinamic, știi? Bănuiesc că în oraș nu mergi pe dinamic, nu? Ba da. Da? Eu numai pe dinamic. Nu te deranjează căbuții așa? Nu. Pentru că asta e chiar o mașină Foarte? foarte confortabilă față de Camaro, de astea. Da? E mai rigid de Camaro? Camaro, Mă. îi setez la Camaro, asta o fac tot așa, barcă. Păi are reglaje sus, deschis capota, are 36 de nivele de reglaj. Aha. Le-ai dat, dacă îl dai pe 0 e barcă. O să vezi că de 2 Racing e foarte șmecheră, adică o vezi și pe la... Uite, mie asta nu-mi place, nu pot să... Păi da, eram pe confort acum, nu? Păi confort și uite Păi și acum pe pe dinamic dinamic. e și mai tare. Păi da. Da, dar nu poți să zici că face urât. Mie mi se pare mai urât când faci balansul ăla așa. Auzi și toate astea. apa. Dar mai degrabă se uită oamenii la Lamborghini decât la Aeropt. Probabil. E mai spectaculos Lamborghini. Da, dar asta când va fi făcută, o spun că... Da? O să atragă privirile mai rău ca un Lamborghini, a? Stai că o vezi tu în primăvară. Chiar sunt curios. Jante pe 20, 12 j, ET0, ET10 pe față. Păi și astea sunt pe 20. Doar Da, că da, n-au astea AJ-uri. nu sunt 12 j. Da. Sunt 11 j pe spate Da. și au ET, cred că 20 sau 25. Și J-ul înseamnă lățimea, da? Da. Ca să înțeleagă oamenii. Iar eu am jantele luate dinainte să iau mașina cu 2 ani. Da? Da. Hai că asta nu știam. Da. Mi-au jantele și după 2 ani mi-au mașina. Nu contează, vreau Aeropt. Am jante forjate de la BC Forget. Aha. Și care este avantajul că sunt forjate? Se spar mai greu? Nu se ovalizează, nu se strâmbă. Duritatea și rezistența jantei la o grosime de 4-5 mm e ca și cum ar fi o jantă neforjată de 8 mm. Da? Da, păi janta e foarte ușoară. Aha. Salut, salut. Știi că eu te-am strigat, nu? Când? Acum 2 zile. De Da. fapt te stric mereu când trec pe acolo. Da? Forța Andy. Bine, salut. Forța Andy. Și de unde ți iei jantele astea? Păi am un colaborator în Anglia, Și le importatorul direct de la BC Forget. Dau comandă și le fac pe comandă jantele, ce lățime vreau eu, ce ET vreau, ce culoare. Adică- Am avut peripeții mari cu Aeroptul eu până mi-am luat. M-am dus în Germania după model de ăsta și era lovită în roata dreaptă de pe spate. Foarte mișto mașina, cu puțini kilometri, cu evacuarea Crapovici. Era foarte strâmbă, adică mergea foarte strâmb. Umblaseră la brațe, la șuruburi, șuruburile erau berculite în cap. Aha. Și m-am gândit, bă, la ce umbli tu la șuruburi dacă tot nu vrei să schimbi piesa care e strâmbă? Și m-am gândit că probabil că au schimbat brațele și cu alea ce erau și au văzut că mașina în continuare era strâmbă și ce au zis, bă, o vindem ca defectă, punem astea la loc. Da. Și atunci nu merita să o iei. Și săriști, dădeam 83.000 pe aia. Săriști 83.000 și să mergi cu o mașină Strâmbă. care să meargă strâmbă pe stradă și nu poți să mergi cu ea la viteza asta. Și nu poți să dai seama cum era la 260 să mergi cu mașina. Și am renunțat. După aia am câștigat una la licitație pe Cars on the Web. Da. Am câștigat-o cu 93.000 Așa? și nu mi-a dat mașina. De ce? N-a Era prea vrut- ieftină. Nu a vrut vânzătorul să o vândă cu suma aia. Deși Ah. avea... N-avea rezervă.
Nu, avea sumă minimă 76 de mii. Deci depășise revizor Da. price-ul. N-am înțeles, mamă, îți dai S-a seama. răzgândit. Și după aia am găsit-o pe asta, așa, m-am urcat în avion și am plecat direct. Marf. Știi că mi-a lăsat neamțul la mașină, nu? Cât zici că mi-a lăsat tu după tine așa? Negocierea mea cu neamțul. Păi ai luat-o cu 99. 99 de mii, cu tot cu TVA. Păi 5.000 de euro, cât să lase? Da? 9 euro. Serios? Îți dau cuvântul meu de onoare. Ce tare. 9 euro. Deci mașina 99 de mii a vrut pe ea, Așa? 99 de mii i-am dat. Ok, acesta a fost vlogul, lăsați-ne un comentariu, dați un like sau un dislike. Eu personal să citesc toate comentariile. Și spuneți-ne cum vi s-a părut vlogul. Ce le mai zicem în încheiere, Alin? Mai ai să le zici ceva oamenilor? Bă, dacă aveți un vis în viață și vă doriți ceva, urmați-vă visul. You gon' push me to my breaking point, that's a hard fact. We had an agreement, you got greedy, then you double back. That's a no-no, it don't work like that. We were friends, knowing me, how you thought you get away with that? If you switching up, I might have to switch a little face up. Right hand to the gavel, either way I'm getting caked up. Lying in the sand, pretty boy, what you made of? I can flip your shit, take your chick and your pay stub. I don't play the field, I hit my Dougie from the skybox. Playing with my funds, it get ugly like a cyclops. My God, I ain't been this livid since my dad kicked me out the house. We had an agreement, now you tryna give the run around. Bad move, you shouldn't have done me like that. You pay the price, don't take advice, make bad moves, the wrong move.